Cămin, adăpost, casă, construcție în care locuiește sau poate locui cineva, așa definește dicționarul explicativ al limbii române o locuință. Dacă pentru mulți acest termen reprezintă un loc confortabil ce îndeplinește toate condițiile necesare unui trai decent, pentru unii oameni o locuință este un loc al neajunsurilor. În România anului 2025, sute de mii de oameni trăiesc în locuințe improvizate sau case afectate, în condiții greu de imaginat. Această problemă o regăsim și în municipiul Câmpina, unde zeci de familii locuiesc în zone defavorizate, atât de situația economico-socială, cât și de pericolul apariției unor calamități. Copii, bătrâni și adulți își duc traiul în case improvizate, lipsite de utilități, insalubre, degradate, ce sunt de cele mai multe ori supraaglomerate. Din fericire pentru familiile defavorizate din Câmpina există o speranță. Locuințele sociale din blocurile de necesitate construite pe strada Petrolistului și pe strada Năsăud. În acest material video vom face cunoștință cu o parte a României pe care nu am dorit să o vedem. O Românie a oamenilor pentru care ziua de mâine reprezintă o incertitudine și vom afla ce înseamnă pentru aceștia posibilitatea de a începe o nouă viață. O cunoaștem pe Maria Narghita Maghiran, o femeie ce se străduiește să-și întrețină singură cei 6 copii ai familiei, după ce concubinul acesteia a fost arestat pentru o faptă deosebit de gravă: viol asupra fiicei minore a Mariei. Maria cu cei 6 copii ai săi trăiesc într-o comunitate izolată, la marginea Câmpinei, departe de standardele pe care un municipiu european ar trebui să le ofere cetățenilor săi. Pentru familia Maghiran, acasă înseamnă o singură cameră pe care cei 7 membri trebuie să o împartă. O cameră cu un singur pat vechi, cu instalații improvizate pentru curent electric, lipsită de apă curentă, izolată la periferia orașului printre gunoaie, reprezintă singurul refugiu al familiei Maghiran. Deși aflată într-o situație financiară critică, Maria Maghiran face eforturi pentru a asigura cele necesare traiului de zi cu zi și pentru a susține cei 6 copii în frecventarea studiilor școlare. Doamna Maria, trăiți în condiții destul de grele, aveți 6 copii într-o casă foarte, foarte mică. Cum vă descurcați? Și la descurcare mă descurc bine, atâta că nu e decât o cameră și e cam greu pentru copii, că nu are nu e loc cum trebuie, nu are condițiile cum trebuie să le ai. Aveți utilități, aveți apă, aveți curent, gaz? Nu avem. Nu. Copiii cum se descurcă la școală? Cum reușesc să-și facă temele într-o locuință atât de mică? Le face puțin mai greu, că sunt mulți, dar le face pe rând, dar totuși le face, se descurcă binișor cu temele, le face bine. Cine vă ajută? Soțul dumneavoastră? Nu am soț. Soțul e la pușcărie. Sunteți singură și aveți în întreținere cei 6 copii? Da, sunt 6 copii, da, care am eu grijă de ei. Iarna cum se descurcă copiii să ajungă până aici? Pentru că e destul de complicat după cât se vede. Pleacă cu jumătate de oră mai înainte ca să meargă ușor, adică să nu ai probleme pe drum, să meargă poate cu grijă, dar merge la școală, nu e problemă, dacă e iarnă să nu mai meargă la școală, trebuie să meargă.
Ce înseamnă pentru dumneavoastră șansa asta de a locui într-o zonă, într-un bloc nou construit în momentul de față? Contează bine, adică o să fie mai bine, o să ai și alte condiții, alte surse de vedere mai bine. Nu e ca aici într-o cameră, sigur că o să fie mai bine pentru ei. Să aibă și ei mai loc mai mare, o să fie bine cu ei. Așteptați cu nerăbdare să vă mutați, probabil. Da, de-abia așteptam să fiu chemată, să vedem unde îmi dă și ce îmi dă, să fie bine pentru copii, nu pentru mine. Să aibă copii condiții, să aibă copii tot ce le trebuie. Destinul nu a fost mai blând nici cu familia Radulea. Cei doi soți, Mirela și Dragoș, se confruntă cu o situație financiară precară, ce nu le permite să susțină în mod constant nevoile zilnice ale familiei, din care mai fac parte 5 copii. Cu greu, toți cei 5 copii frecventează în prezent unități de învățământ, însă una dintre fiicele minore se confruntă cu o problemă deosebit de gravă, aceasta fiind însărcinată. Familia Radulea trăiește într-o locuință insalubră și are nevoie de reparații urgente. Aceste condiții de trai pot afecta grav atât sănătatea fizică cât și cea emoțională a minorilor. Veniturile familiei, extrem de reduse, pot pune în pericol atât posibilitatea copiilor de a-și finaliza studiile, cât și starea mamei minore și ar putea necesita îngrijiri de specialitate în orice moment. Îngrijiri pe care familia nu le-ar putea suporta din punct de vedere financiar. Doamna Mirela, câte persoane locuiesc în prezent în locuința dumneavoastră? 7, 5 copii și eu și soțul. Locuința este racordată la utilități, aveți energie electrică, aveți apă, aveți gaz? Nu, avem un fir provizoriu de lumină, apă la fel provizoriu, gaze nu avem, Cum vă descurcați cu căldura iarna? cu lemne, greu. Cum ați aflat de acest proiect cu locuințe sociale noi, doamna Mirela? A venit doamna Alexandra cu încă 2 domni și a spus că e un proiect pentru a ne ajuta și a ne duce pe un drum mai bun și o situație mai bună. Și dacă ne încadrăm în criteriile proiectului și în situația care e, suntem, ne poate ajungem să ne dea o locuință și să fim în rând cu lumea. Copiii dumneavoastră, aici prezenți o parte dintre ei, merg la școală? Toți. Am 4 la școală și 1 la grădini. Cum vă descurcați cu învățatul, cu viața de toate zilele aici? Ne descurcăm foarte bine. La școală învăț foarte bine, am toate foarte mari și acasă cum putem. Foarte greu, nu? Da, foarte greu. Este foarte greu aici. Așteptați cu nerăbdare să vă mutați într-o casă nouă? Da, să avem o casă mai mare, mai frumoasă. Doamna Mirela, așteptați cu nerăbdare? Pentru ei, da. Să fie și fiecare la camera lui, să fie și el, să aibă și ei condițiile necesare, că într-o cameră aici e greu. Dar mulțumim lui Dumnezeu că putem trece peste toate și așteptăm cu răbdare să face toate. Ultima familie pe care o vom cunoaște se află într-o situație dramatică. Ana Maria Stoica a ajuns să fie îngrijită la un spital din București în urma unor complicații apărute după o sarcină pierdută, iar concubinul acesteia a plecat și el în capitală pentru a-i fi aproape. În lipsa părinților, cei 3 copii ai familiei Stoica se află în îngrijirea bunicilor materni. Ana Maria Stoica, concubinul și cei 3 copii își duc traiul într-o locuință deteriorată, insalubră, unde confortul termic și igiena lipsesc cu desăvârșire, iar mai multe icoane vechi care se regăsesc în casa acestora reprezintă credința și speranța familiei că pot avea parte de un viitor mai bun.
Alexandru, urmează să te muți într-o casă nouă. Crezi că o să fie mai bine? Da, îmi doresc propria mea cameră și să am condiții să învăț. La școala gimnazială Ion Câmpineanu. Ce înseamnă acest proiect pentru familiile defavorizate din Câmpina? Am plecat de la premisa că nimeni nu-și alege familia în care să se nască și că momentul în care ne naștem sau familia în care ne naștem nu este un privilegiu, ci o responsabilitate. Da, dacă ne uităm la familiile care locuiesc sau care sunt în situații vulnerabile și locuiesc pe groapa de gunoi a Câmpinei, spre exemplu, fosta groapă de gunoi, putem să găsim situații condamnabile, adică putem să spunem părinților, da, nu v-ați ocupat, ar fi trebuit să vă ocupați mai mult, să faceți mai mult, dar ce facem cu copiii care se nasc în acele familii și care nu aleg să se nască acolo? Și atunci a trebuit să facem din salvarea lor o misiune pe care a înțeles-o și Comisia Europeană și pe care a ales să o finanțeze prin acest gen de proiect. Cât de mult a însemnat aportul Comisiei Europene în realizarea acestui proiect? Valoarea proiectului este de aproximativ 4 milioane de euro. Câmpina n-ar fi găsit probabil nici în următorii 35 de ani bani să finanțeze un asemenea proiect, să construiască 3 blocuri sociale pentru persoanele vulnerabile din zonele urbane marginalizate. Prin urmare, Comisia Europeană a făcut ceea ce nu putea să facă niciodată comunitatea locală. A fost o cerere foarte mare pentru ocuparea acestor locurilor în aceste blocuri. Cum s-a făcut selecția? Am primit 81 de dosare, am avut 320 de suflete care și-au dorit să vină și să locuiască în aceste blocuri sociale. Comisia am stabilit-o împreună cu autoritatea publică locală, a fost formată din reprezentanții ai autorității publice locale, reprezentanții ai Consiliului Local, reprezentanții ai grupului de acțiune locală, reprezentanții ai proiectului CADES, reprezentanți de la Poliția Națională și reprezentanți din societatea civilă, în așa fel încât toată lumea a putut avea acces la aceste informații și a putut evalua în mod corect aplicațiile celor care și-au dorit să locuiască acolo. A fost o muncă enormă. Marea majoritate a oamenilor din comisie au făcut această muncă în mod voluntar și am încercat pe cât se poate să nu ne lăsăm influențați de niciun alt criteriu decât cele pe care noi le-am validat, inclusiv cu Consiliul Național pentru Combaterea Discriminării și pe care le-am supus în dezbatere publică în mai multe rânduri, inclusiv într-o dezbatere publică alături de cei din comunitate și din Consiliul Local. Cum vedeți dumneavoastră procesul acesta de integrare a familiilor defavorizate și excluse într-un fel din societate? Este un proces extrem de, să nu-i spunem dificil, extrem de interesant, să găsim o altă nuanță.
De ce? Pentru că începând cu mutarea lor din situația în care se află în acest moment și mutarea lor în locuințele sociale care sunt noi și care presupune o muncă atentă, inclusiv o perioadă de igienizare, pentru că din nefericire asta este realitatea, până la următoarea etapă care înseamnă acompanierea acelor familii și acelor copii, în sensul în care trebuie să avem grijă ca acele familii să aibă venituri ca să poată să-și acopere nevoia și plățile lunare, să avem grijă și să susținem acele familii ca copiii din acele familii să meargă în continuare în școlile și în sistemul de învățământ și în același timp bunicii sau bătrânii din familiile respective să primească un minim de asistență socială și medicală pentru a menține echilibru pentru întreaga familie. Evident că nu vom putea să facem lucrul acesta fără o intervenție financiară, iar noi, la grupul de acțiune locală Celele de Câmpina, am pregătit o nouă finanțare în următoarea perioadă, tocmai pentru acest tip de servicii și de acompaniere. Ca să zic așa, printre câmpineni există o anumită temere față de mutarea acelor oameni în zona destul de apropiată de oraș. Ce asigurări le dați și ce măsuri veți lua ca oamenii să se integreze cum trebuie în societate? Să știți că în momentul în care noi am solicitat sau am deschis apelul pentru a primi dosare în vederea locuirii în acele blocuri, o parte din familiile care locuiesc sau care sunt vulnerabile și locuiesc în situații dificile au refuzat să-și depună dosarul tocmai pentru că se gândeau că această mutare le-ar putea afecta atât tradiția de a sta în același loc cu ceilalți membri familiei, dar le-ar putea afecta și viața, pentru că una este să primești sau să stai pe întuneric și să aprinzi o lumânare ca să poți să ai un pic de lumină și alta este să aprinzi becul de la întrerupător și să trebuiască să plătești. Și atunci a existat o reticență inclusiv din partea lor. Din nefericire, oamenii în societate văd pe acești vulnerabili ca fiind și recalcitranți, ca fiind și un pic dificili, ca fiind eventual și influențați de, alte probleme familiale. Dar nu este deloc așa. În momentul în care li se oferă o șansă reală, acești oameni apreciem că pot fi și se pot adapta la schimbare și se pot integra foarte ușor în comunitate.